Bun, salutare la meu, este la și bine am găsit la nu știu câte episod cu Counter-Strike, dar bine, am început o nouă serie cu Counter-Strike. Da, știu, am băgat pe asta, pe window mode. Și în data asta intram pe serverul care se fac. Asta. Așa, ok. Teroriștii sunt cei mai buni. O, da. O, da. O, da. Da. Știu, hai să mă fac de cameră. Așa. Mai de capul meu, cine ia. Uai, dacă nici după server, e dimineața asta. Plantează și bomba. Așa, mă. Teroriștii. Cum îl cheamă pe ăla? După 2015. Adică. Am. Sina. Da, Counter trebuie să win. Am 208 putere. Nu pot să mai termin. Nu! Se schimbă mapa. Nici am intrat și se schimbă mapa. Da. E bine, pentru că se vede HD. Mie nu am nicio problemă, ok, se vede foarte bine. Ia, mamă, dar ce tare se vede, mă. Așa mai e. Ce arme am? Dacă vreau m-am învățat să știu să fiu. Mă, ce mi-a dat ăla? Hai, problema cu... Ducă-mi. Nasolă rău, nu știu. Nu știu, asta de ce sunt pus. Pe locul 3. Perfect. Good job. Dash. Stă conjurat, statele meu. De mult e bun asta, mă contă. De mult e bun 0 plus la bagiul ăsta. Mamă, dacă îmi dădea la un cap în mamă. Mamă. Hai, mă, cabaș. Un cap. Yum. Wow. Mamă, mă distrez pe faptul. Bun. Vezi. Cine arată aici? Nu vede. Pentru că e bunker. Nu e asasin. Nu ești de bomor. Bă, lăsați-mi pe un dacă v-a plăcut rezoluția. Deschis.
screen-ul. Și dacă vă place cum am desfășurat acest meci în Counter. Headshot. Bă, ah! Ce prost sunt, doamne? Nu știu dacă joc prost, dar e prima dată când joc cu screen-ul ăsta mai mic așa. Prima dată. Nu joc pe mine. O să-l învăț pe parcurs. Mamă! Face critici, mă. Amândoi am făcut pe aici pe ravage. Da. Acum mănânc. Nu pot să le mănez. Ce am dat ăla. Tot cum mi-am dat o mâncare. Mă. Prepare to fight. Da, bă, ce am mai eu? Linie! Cineva să intre în clanul Swag Boy, să spună. Doar prin comod. Și gata. Ați intrat. Trebuie să vă voi întreba eu ce pe parcurs. Un panou. Cum vă numiți, câți ani aveți? Bă, dar nu crezut că l-am omor. Asta e ușor. Ultra kill. Notă. Ia. Meu. Meu. Așa. Haida. Aul. Auzi. Haida. Auta. Nici o bine la pe nici mamă. Mamă, ce înseamnă? Mă omor. Că la revol. Eu vrei să știi că este acolo. Uita, mapa. Într-o mă găsi. Și aici apăs că bă, moare ori. Wow. Tot fix în ce mai luăm? Nu știu că sunt om. Bun, am zis ce sta la vedere. Hai dacă a plăcut.